Ziua următoare a trebuit să îmi fac rost de bulară pentru șuruburile de la volantă. Șuruburile care țin volanta, de fapt nu pentru volantă, ci pentru placa de presiune. Sunt de 9 mm, 12 puncte, cu altceva nu merge desfăcut. Și placa de presiune, după cum vedeți, este albastră. Destul de ambreiaj. Mai avea foarte puțin. Deja s-au șters și petalele. E aproape complet uzat. Volanta. Acum, după ce am trântit de câteva ori, nu mai clăncăne. Dar înainte, când am dat-o jos, și acum se aude. Joc radial nu are. Și am ajuns și la a doua problemă, și anume senzorul. Senzorul de la Vibrochen, care este montat pe blocul motor și este ăsta. Senzorul ăsta, ca să puteți să-l schimbați, e foarte nasol. Aveți două variante. Ori sunteți magiciani și puteți să-l schimbați fără să demontați cutia de viteze jos, ori dați cutia de viteze jos și îl dați. El vine montat aici. Pe Vibrochen are o coroană și el se uită practic la inelul ăsta. Aici are o mufă și gaura este undeva încolo, mai exact pe aici. Însă, ca să-l scoateți, trebuie să ajungeți de la gaură de acolo până aici în față. E o diferență cam de vreo 5 cm. Nu știu dacă se poate înlocui fără să dați cutia de viteze jos, sincer. Ce vedeți aici, ăsta nu e ulei, este cu ce am curățat eu zona. Mai întâi am suflat-o. Al doilea senzor de la axa cu came, care trebuie să vină. Este montat la distribuție. Mai exact, este montat sub axa cu came și se uită la ploții aceștia. Ca să-l scoatem, o să intrăm acolo pe undeva e un dop și îl demontăm. O să revenim după ce înlocuim senzorii și după ce mai avansăm în lucrare. Nu-ți face problema, nu. Gata? Înregistrează? E complet. Și știi că placa de presiune vine prinsă pe partea asta, care se mișcă acum. Uite și-a vocea aia acum. A pus-o pe pamele. Mașina e terminată. Senzorii sunt montați. Și acum totul e în parametri. Amândoi senzorii au fost înlocuiți. Ambreiajul e schimbat. Pedala e Zeiss. Viteza intră perfect. Uite, mașalier. N-are sincron.
Am resetat erorile. Mai are un senzor la filtrul de particule care face probleme, făcea și înainte probleme, indică constant un bar. Acum verificăm senzorul axa cu came. Turația de obicei nu trebuie să fie precis exactă. Un motor mecanic cu ardere internă. Deci turația trebuie să varieze puțin, e ceva normal să se vadă așa. În momentul în care se vede constant, înseamnă că calculatorul mașinii mai vede senzorul și înlocuiește cu niște valori predefinite, default. Și acum avem o eroare. Domnul senzor de pe filtrul de particule indică constant o presiune mare. Avem pe aici niște erori cu aerul condiționat. Astea sunt din cauza la bateria scoasă. Și mai avem niște bujii incandescente arse. A, noi băi. Deci mai trebuie schimbat senzorul la filtrul de particule și cu un set de bujii. Înainte nu făcea așa, se plafona. Oprit, contact. Uite ce bine auto. Înainte învârtea și pe aia. Ok, cam asta a fost tot. Ambreiaj schimbat, senzori schimbați, mașină funcțională. Engine failure, pomul de Crăciun stins. Toate bune și frumoase. Cam asta a fost tot. Sper că v-a plăcut. O zi bună și spor la ce vreți voi.